Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi acest videoclip. Să vedem din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău. Să vedem dacă titlul te-a atras sau dacă ți-a fost trimis acest videoclip, ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să vedem ce trebuie să știi. Ok, văd o luptă aici. Îndrăgostiții, justiția, moartea, ok. O legătură cu zodia Berbec, Scorpion, Balanță, Gemeni. Dar ce văd aici este energia unui bărbat care fie a luat o hotărâre importantă, fie urmează să o ia. Este o hotărâre de sfârșit, este poate o hotărâre legată de un proiect pentru unii dintre voi, da? Poate așteptați un răspuns și atunci acesta este pozitiv. Văd aici, pe de altă parte, și faptul că te afli într-o poziție în care viața ta personală trece prin niște schimbări destul de mari în acest moment. Cineva aici trebuie să aleagă între minte și inimă. Personal avem un 5 de bâte, da? Ceea ce îmi spune mie faptul că în acest moment poate ai niște discuții mai ciudate cu un prieten, cu cineva din familie, poate este vorba de relația cu partenerul și de o oarecare luptă care se duce aici. Este o luptă între tine și cineva sau este vorba despre gelozie, da? Iar apoi avem aici 10 de spade. Ok. Se pare că în legătură cu această situație tensionată, mie mi-apare un sfârșit. Este un sfârșit puțin dureros sau poate să fie vorba despre finalul unei lupte, finalul unei perioade agitate. Bun. Hai să vedem despre ce este vorba. Vreau să clarificăm acest 5 de bâte. Da, este o luptă, da? Pentru că cineva trebuie să abandoneze, cineva trebuie să lase ceva în urma sa. Poate un mod de a se comporta, poate este cineva care nu vrea să facă pace cu trecutul și zice, băi, e complicat să uit, e complicat să las deoparte. Pentru unii poate să fie vorba și despre o despărțire care nu este acceptată. Da? Sunt niște secrete aici care au ieșit la suprafață și atunci de aici e toată situația. Hai să vedem. Cineva e obosit, simt eu. Uite, avem lumea și regina de cupe, o legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Mai văd o legătură cu zodii fixe, taur, leu, scorpion, vărsător. Este clar aici un final karmic pe care cineva trebuie să-l accepte. Da? Poate, nu știu, este vorba despre faptul că ți este complicat să ierți pe cineva, să ierți ceva anume. Hai să vedem 10 de spade, ce urmează. Da, aici este clar, mie îmi apare o victorie, o hotărâre importantă, o veste pentru tine. Cineva ridică sabia. O victorie în cadrul unei suferințe, o victorie în cadrul unui sfârșit. Da? Spânzuratul, o legătură cu zodia pești. Deci aici poate să fie și un moment în care spui gata, eu nu mă mai pot sacrifica. Sau cineva din jurul tău spune gata, nu mă mai pot sacrifica. Pe de altă parte văd și o hotărâre legată de zona medicală care se poate lua. Uite, 5 de monede. Deci cineva ia o hotărâre în legătură cu zona medicală sau poate să fie vorba despre o despărțire de care afli. Dar eu simt aici că este un moment în care tu începi să vezi lucrurile mult mai clar. Hai să vedem despre ce este vorba. Încă o carte. Na, o surpriză pe care tu o vei avea este ceva ce a fost ascuns mult timp. Are legătură, nu știu, cu un copil, are legătură cu o persoană care este mai copilăroasă din fire și cu un bărbat tânăr sau o persoană cu un aspect fizic mai tânăr. Avem iubire sinceră și creștere spirituală. Deci surpriza este că cineva poate aici face un sacrificiu,
Sau poate apare o nouă persoană care te ajută și îți dă putere să treci peste acest sfârșit, să treci peste această situație tensionată, ciudată. Hai să vedem în continuare. Avem aici soarele, deci mult succes pentru tine, multă bucurie, veselie, un succes sau o veste bună legată de muncă sau legată de o avansare, legată de șeful tău, dar poate să fie și un moment în care fie primești niște bani, fie primești un răspuns pozitiv de la o persoană importantă, de la o companie importantă. Se luminează lucrurile, se luminează lucrurile. Devii o persoană mai cunoscută. 2 de monede. Bun, aici se pare că urmează fie o negociere pe care o ai cu cineva, fie niște bani pe care îi primești, dar bani pe care îi și dai la rândul tău. Da? Poate, pe de altă parte, să fie vorba despre un moment în care ai 2 realizări din 2 părți. Da? 2 bucurii, 2 realizări. Hai să vedem soarele ce spune. Și dacă aștepți un răspuns din punct de vedere profesional sau financiar, da? Acesta este pozitiv. Avem regele de spade, o legătură cu zodii de aer, Gemeni, balanță, vărsător. Este clar aici niște planuri, niște strategii pe care tu ți le-ai făcut sau pe care ți le faci și care se pare că sunt pozitive. Da? O veste care vine de la o instituție publică sau o veste legată de o persoană mai secretoasă, mai misterioasă. Cineva are niște informații aici foarte prețioase pe care ți le oferă. Dar este cineva căruia este teamă de o împăcare sau este teamă de o revedere. Hai să vedem 2 de monede ce spune, ce trebuie tu să cunoști. Justiția. Bun, deci aici am o legătură cu zodia balanță, dar și ideea aceasta că se face dreptate, primești un răspuns pozitiv, se rezolvă ceva important pentru sufletul tău. Cineva, uite, caută soluții. Opt de spade. Da? Poate este o veste legată de zona justiției. Da? Te văd aici puțin prins, da? Nu știu, cineva e pedepsit, poate să fie. Mai vreau o carte. 5 de bâte. Da, aici, știu, trebuie să negociezi bine, sau trebuie să ai niște discuții aici mai serioase cu cineva anume. Să fie și o concurență, da? O licitație, nu știu, fiecare cât dă. 6 de monede, dar e clar aici că tu primești niște bani, da? Se rezolvă o situație care a fost destul de blocată mult timp. Să vedem despre ce este vorba. Este aici pentru tine ceva toxic, da? Sau o situație care durează de ceva timp. Și avem și o nouă iubire sau o nouă persoană. Poate apare cineva pe la muncă, o nouă iubire sau o colaborare nouă, dar aici trebuie să fiți puțin atenți. Da? Sunt niște bârfe pe care le afli, niște informații interesante. Un suflet geamăn, deci eu cred aici că tu reușești să rezolvi ceva important. Este o situație care durează de mult timp. Dar, repet, pentru unii poate să apară și o nouă dragoste. Da? Avem un bărbat matur, o femeie cu părul deschis la culoare, un bărbat brunet. Deci e ca o echipă aici. E ca o echipă. Să vedem surpriza, 10 de bâte. Surpriza este o perioadă, da, în care poate ai multe lucruri de făcut, ai multe lucruri de dus în spate, sau este vorba despre o apăsare mare pe care cineva o simte. 8 de monede. Da, surpriza este că aici e ca și cum mai multe lucruri de făcut de unul singur, sau surpriza este că cineva se apucă de lucrat, cineva se apucă de reparat, cineva se apucă să rezolve ceva important. Hai să vedem 10 de bâte.
9 de cupe. Văd o bucurie foarte mare. O bucurie foarte mare pentru tine sau cineva care este pregătit aici să ducă ceva greu în spate pentru bucuria sa, pentru liniștea sa. Prințul de cupe, cavalerul de cupe. Uite, e cineva stresat care totuși vrea să vină către tine. Hai să vedem, 8 de monede. V-am zis, pentru unii poate e ceva legat de muncă. Surpriza este că cineva aici se apucă de lucrat în legătură cu o casă, cu o familie. E un împărat aici, e o persoană cu autoritate asupra ta. Pentru unii poate apare o avansare și atunci e mult de lucru, e mult de învățat sau vă găsiți un loc de muncă așa cum vă doriți, dar ce văd aici foarte clar este că fie lupți pentru un ideal foarte mare, asta e surpriza, fie cineva din jurul tău se apucă și luptă pentru un ideal foarte mare, pentru ideea aceasta de casă, de familie. Dar tot simt eu că poate să apară cineva pe la muncă. Hai să vedem surpriza, să vedem clarificată de acest oracol. Surpriza este de la un rege de gheață, un șef, un antreprenor, o persoană detașată, este o persoană rațională, poate cineva care lucrează cu mintea, sau surpriza poate să țină și de o veste pe care tu o aștepți privind o instituție publică, privind niște acte. Are legătură cu cineva care s-a distrat sau cineva care până acum a stat și a pierdut timpul. Ia să mai vedem. Da, are legătură cu munca. Profesie, da? Are legătură cu munca. Poate cineva care se apucă de muncă sau chiar surpriza vine de la un coleg, de la un șef. Avem aici o persoană cu uniformă. Este un bărbat înalt, un bărbat sigur pe el, poate e puțin șmecher așa. Și avem și un triunghi, o alegere. Deci aici, uite, dacă ești femeie, e posibil să ai de făcut o alegere, da? Între două locuri de muncă, între două persoane. Mai apare cineva. Și e o întâlnire aici destinată pe care tu o vei avea. Hai să vedem tarotul meu ce spune. Și surpriza e de la omul ăsta. Te vorbește cineva de bine, da? Sau cineva discută cu o altă persoană în legătură cu o căsătorie, în legătură cu o relație serioasă, în legătură cu un contract. Da. Surpriza e că cineva vrea să te revadă, da? Pentru a-ți spune o veste despre un final. Și vestea asta e cu realizarea dorințelor pentru tine. Este ceva ce se întâmplă la o zi sfântă sau la o zi mare, sau undeva pe la amiază. Aceasta e surpriza, că cineva vrea să te revadă. Uite, o veste de proces și judecată, care e cu mare bucurie pentru tine. Poate aștepți un răspuns privind zona juridică și atunci răspunsul este pozitiv. Îngerii zic că este în siguranță pentru tine să iubești, să-ți deschizi inima, să oferi și să primești cea mai mare energie dintre toate. De asemenea, îngerii zic că poate este un moment în care trebuie să te deconectezi puțin de lume, poate să-ți iei o pauză, să te odihnești, poate să fie vorba și despre un moment în care împreună cu partenerul, da, îți poți lua o vacanță. Și uite, îngerii spun că trebuie să-ți deschizi mintea, pentru că sufletul tău pereche că e diferit față de așteptările tale. Știi cum e? Ni se dă ce ne trebuie, nu ce ne place. Și aici avem și un mesaj important, și anume iartă și învață. Cineva trebuie să ierte, cineva trebuie să înțeleagă ce a greșit în trecut.
Aici avem așa, succes, putere, control, schimbare, deci cineva care ia atitudine în legătură cu o situație și avem noutăți și mesaje pe care le primești. E clar, deci mie aici mi-apare o eliberare, cineva care vrea să se elibereze. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos aceste informații și să ne revedem cu bine și data viitoare. Îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai acolo citiri oricând are nevoie sufletul tău și de asemenea te invit cu drag și pe site-ul oficial cristinazurba.com. Acolo ai și articole în fiecare zi despre energia zilei, despre zodii, deci te invit cu drag, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.